Jurnaliștii britanici de la Car Magazine au prezentat primele imagini spion cu noul model Ford Puma Gen E, care va fi prezentat oficial în 2024 și va intra în producția de serie chiar la finalul acestui an. Ford Puma electric va fi produs la fabrica din Craiova. Dacia Spring, modelul electric al Dacia, este produs în China, așa că nu poate fi considerată mașină românească. Un exemplar camuflat al modelului Ford Puma electric a fost fotografiat pe șosele din Germania, în zona Köln, în timpul testelor realizate înaintea lansării oficiale. Modelul efectuează teste în Alpii austrieci înainte de lansarea sa la salonul de la Paris, când va concura cu modele precum Peugeot E2008 și Volvo EX30. Inginerii fac aceste teste pentru a pune la punct grupul motopropulsor al celui mai ieftin AV Ford, care este legat de cel care susține Ford Transit Courier. Cele două au în comun aceeași arhitectură de platformă B2E, o platformă optimizată pentru utilizarea auto și apoi implementată de echipa de vehicule comerciale a Ford. Acesta înseamnă că ne putem aștepta la o capacitate a bateriei de aproximativ 50 de kW, un motor electric de 100 de kW, adică 134 de cai putere, care antenează roțile din față și o capacitate de încărcare rapidă competitivă de 100 de kW. Specificațiile finale vor fi confirmate în această toamnă. De ce deghizează Ford modelul electric Puma? Bună întrebare, spun jurnaliștii britanici. Camuflajul este neobișnuit pentru un model care există deja, ceea ce ne face să credem că gama obișnuită Puma va primi în această toamnă un facelift, așa cum am relatat pe gadgetreport.ro. Gama Ford a fost doar ușor modernizată pentru anul de fabricație 2024, astfel încât o actualizare mai profundă este inevitabilă. În esență, Ford Puma Gen E nu pare să prezinte modificări semnificative de design comparativ cu modelul actual cu motor pe benzină. Singurele diferențe vizibile sunt grila frontală, care va fi închisă pentru o aerodinamică mai bună, și spoilerul față. Blocurile optice sunt identice cu cele de pe cea mai nouă versiune a lui Puma. Farul e Dynamic Matrix LED, display-ul de 12 inch împreună cu instrumentarul de bord de 12 inch, sistemul de operare Sync 4 cu conectivitate 5G, actualizări OTA pentru software, pilot automat adaptiv cu funcții inteligente conectate, sunt doar câteva din dotările care le vom vedea pe Ford Puma Gen Electric. Un alt detaliu la care ar trebui să fim atenți: va supraviețui celebrul Megabox de 80 de litri din portbagaj și unei baterii mai mari sub podea? Rămâne de văzut. Noul Puma Gen E va fi dezvăluit în octombrie la salonul de la Paris sau poate mai târziu într-un eveniment dedicat în luna noiembrie, moment în care specificațiile, prețurile și detaliile complete vor fi confirmate. Mașina va fi produsă începând din această toamnă pe aceleași linii de fabricație de la Craiova modernizate de Ford Otosan în urmă cu 2 ani, pe care este produsă și versiunea pe benzină. Primele livrări urma să înceapă în prima parte a anului viitor, dacă nu chiar mai devreme, special pentru piața românească. Care este autonomia noului model? Pe baza datelor preliminarii, nu putem spune decât că Ford Puma electric ar putea avea o autonomie de aproximativ 370 de km. Vom ști cu siguranță mai multe detalii când Ford Puma electric va fi prezentat spre sfârșitul anului. Se estimează că mașina va avea un timp de încărcare între 10 și 80% de numai 35 de minute, similar cu e-Tourneo Courier, ceea ce înseamnă că 10 minute de încărcare ar putea adăuga aproximativ 86 de km de autonomie. Performanța ar trebui să fie destul de importantă, în ciuda volumului suplimentar al acestui pachet de baterii de dimensiuni generoase. În esență, motorul electric de 100 de kW este unul care permite o accelerație vioaie, dar să nu vă așteptați la nivelul de performanță în genul celor de pe Ford Puma ST. România a avut un automobil electric produs aici în țară încă dinainte de Revoluția din 1989. În ultimul an al lui Ceaușescu, la fabrica Electromureș din Târgu Mureș, era produs un autoturism prototip cu adevărat ieșit din comun, botezat Electromobil. În anii 80, Dacia 1310 era mașina națională. Pe piață mai erau alte 3 mărci românești: Lăstunul, produs la Timișoara, Allseat-ul, realizat la Craiova, și Arrow-ul de la Câmpul Lung. Toate erau integral produse în România, cu piese realizate de firme românești. Ambiția inginerilor români la acea vreme era de a produce și o mașină electrică. De ce? Pentru că încă din acei ani își imaginau că viitorul industriei auto va fi unul electric.
Se făcuseră deja pași semnificativi în domeniu, România fiind prima țară din lume care producea un moped electric despre care ați putut citi pe larg pe gadgetreport.ro. Astfel că ideea unei mașini electrice, una mică, de oraș, pentru mersul la serviciu, era una extrem de tentantă. În 1989, cu câteva luni înainte de schimbarea regimului comunist, la uzina Electromureș din Târgu Mureș, directorul Ioan Oltean și inginerii Zoltan Tot, Ișvan Sabo și Sandor Șabo, precum și alți experți de la Departamentul de Prototipuri Mecanice și de la Laboratorul de Electronică, au reușit într-un timp record să construiască un prototip intitulat Electromobil. Prototipul nu era unul spectaculos, pentru că focusul era pus pe soluția de propulsie. Inginerii construiseră un motor electric destul de puternic, capabil să ofere mașinii o autonomie de până la 50 de kilometri. Era un adevărat record pentru acele vremuri, în condițiile în care bateriile erau o problemă. Constructorii adaptaseră niște baterii produse la Elba, Timișoara, în așa fel încât împreună să ofere autonomia necesară mașinii. Dincolo de motor, a căror specificații tehnice au rămas secrete, știm că electromobilul avea o caroserie de fibră de sticlă foarte ușoară, adaptată pentru un singur pasager. De ce doar pentru unul? Pentru că, fiind un prototip, inginerii au vrut să testeze mai întâi manevrabilitatea și fiabilitatea mașinii, ulterior urmând să se focuseze pe o caroserie mai mare și mai încăpătoare. Cert este că rezultatele testelor ieșiseră foarte bine. Mașina se comporta excelent pe stradă, iar inginerii de la Electromureș începuseră să lucreze deja la schițele unui nou prototip pentru 4 pasageri. Mașina era produsă exclusiv din piese electronice și de structură produse în țară, cele mai multe pentru Lăstun, modelul Dacia 500 produs la Timișoara. A venit însă revoluția și proiectul primei mașini electrice românești a fost trecut pe linie moartă, odată cu stoparea tuturor liniilor de fabricație. Aceea soartă a avut-o, din păcate, o mulțime de invenții românești despre care gadgetreport.ro a relatat în nenumărate rânduri. Mai mult chiar, dosarul tehnic al modelului electromobil a dispărut fără urme. În toată cercetarea a mai rămas foarte puțin pe internet, nefiind de găsit decât câteva fotografii, iar informațiile tehnice lipsesc cu desăvârșire. Scuterul electric, devenit în zilele noastre o formă foarte populară de transport, nu este de fapt o invenție foarte nouă. Bicicleta electrică n-a fost inventată nici de ruși, nici de chinezi și nici de americani. A fost concepută de un român la începutul anilor 70. Vehiculul a fost botezat Elmo, prescurtarea de la Electric Moped, iar caracteristicile sale tehnice erau revoluționare pentru anii 70. Primul scuter electric, foarte apropiat conceptual de ideea din zilele noastre, a fost lansat încă în 1974 pe vremea lui Ceaușescu. Cel mai uluitor fapt este însă că acel prim scuter a fost inventat și lansat în România. Conceptul ne poate părea absolut obișnuit azi, dar în anii 70 el părea cu adevărat revoluționar, introducând o nouă modalitate de transport personal urban. Autorul invenției este Sigismund Schleifer, un inginer care lucra la Institutul de Cercetări Electrotehnice București. După 2 ani de cercetări la începutul anilor 70, împreună cu un grup de ingineri, a prezentat prototipul primului moped electric denumit simplu Elmo Electric Moped, model cu care a participat la o mulțime de concursuri de inventică. Mopedul Elmo era propulsat de un electromotor dezvoltat în România de aceeași echipă, pentru producția căruia inginerii au trebuit să cumpere un utilaj industrial din Germania, care costase o sumă enormă de 900.000 de lire pe atunci. În schimb, mai departe, producția electromotoarelor avea să fie localizată în țara noastră și pe lângă motocicleta propriu-zisă și electromotorul destinat ei, echipa lui Sigismund Schleifer a dezvoltat o întreagă familie de motoare electrice cu rotor plat cu diverse puteri, care au fost ulterior produse în număr mare cu aplicabilitate în diverse domenii.
Bicicleta electrică Elmo avea niște caracteristici tehnice impresionante pentru acea perioadă. O autonomie de 3 ore, atingea viteza de 25 de km pe oră și avea o putere similară a unui scooter pe benzină de 50 de centimetri cubi. Autonomia sa dura 3 ore de condus în regim urban, perfect pentru necesitățile de mobilitate ale unei singure zile. Am avut succes cu acest motor și mă bucur că am reușit să-l fac. Una dintre mașinile pe care le-am cumpărat din Germania ca să produc acest motor a costat 900.000 de mărci. Am putut să fac sudurile necesare și să realizez acest motor, povestește Sigismund Schleicher, inventatorul mopedului electric. Pentru invenția sa, inginerul a primit o primă de 5.000 de lei și un exemplar pe care să-l folosească pentru uz personal. Aceasta a fost marea recunoaștere după atâția ani de muncă, studiu și teste. De restul, adică de mii de exemplare vândute în Europa, s-a ocupat statul român, profund afectat la momentul respectiv de regimul comunist. La momentul respectiv, televiziunea britanică BBC a trimis o echipă la București pentru a realiza un reportaj cu prima bicicletă electrică Elmo și inventatorul ei. Raymond Baxter, jurnalist britanic, relata în 1974, în singura țară europeană care nu are nevoie să importe petrol, acest nou moped produs local funcționează pe bază de curent electric, a fost conceput și construit aici la Institutul de Stat pentru Inginerie Electrică din București. Here they test everything from high voltage insulators to the noise level of a domestic vacuum cleaner. They've also developed what was originally an American concept, the flat rotor electric motor, which is claimed to possess advantages over conventional motors, the principal one being very compact physical size, made possible by the flat rotor replacing the bulky armature of the conventional electric motor. The Romanians have a family of these in production, ranging from 350 watts to 4 kilowatts. Well, of course, the heart of this little machine is the motor, which has been designed and developed here and is related to those you've just been looking at. Unfortunately, they won't let us film it with the cover off because they're still seeking world patent coverage. But I can tell you it's battery-powered and very small, so let's give it a whirl. Rush hour in a strange city is no place for a considered road test. However, the little bicycle seemed to offer a performance similar to a 49cc conventional moped. După aproape 50 de ani de atunci, România a ajuns să importe biciclete electrice din China, așa cum importăm și Dacia Spring, prima mașină electrică construită sub brandul românesc.